Salutare toată lumea, mă numesc Andrei și astăzi ne vom juca Block Strike. Oameni buni, știu că atunci când am făcut videoclipul acela cu Clash of Clans v-am promis că azi o să vă postez un videoclip cu Clash Royale sau cu Free Fire. Dar am decis, în loc să mai postez numai jocurile astea, am decis să mai adaug niște jocuri care să le mai postez. De exemplu Block Strike, oameni buni. Pentru cei care nu știu ce e la Block Strike, este un joculeț la fel ca CS-ul, doar că Minecraft și pătrate și e foarte fain. Unii cred că știu, unii nu știu și am zis să mă joc și eu acest joc. Eu am un cont de mai de mult cu chestii care sunt OG, unele nu sunt OG, dar na. Mâine o să vă promit că o să fac un videoclip special cu Clash Royale. Dacă cumva se aud glase pe fundal, este mama mea, este maica mea. Eu n-am ce să fac în legătură cu asta. Na, nu le băgați în seamă, o să pun o melodie pe fundal ca să nu se mai audă, dar na, la cum vorbește maica mea să aude pe toate acasă, dar na, așa sunt toate mamele. Hai să începem videoclipul, să mai vorbim și să trecem la tabla. Hai să apăsăm pe battle. Așa, region, Wingun, nu, mersi, nu vreau. Battle și hai să începem. Connecting, haide. Mamă, băiatul să-i de unul singur. Mamă, băiatul să-i de unul singur și eu făcut 12-6, ce rușine. Ce rușine, bă, ce rușinică să ăștia, ce rușine, mă. Mamă, ce rușine. Ok, da, acum că am intrat eu o să fie 106, 7, hai, vedem. Să toleacă. Am revenit, oameni buni, am închis ușa pentru că se auzea gălăgie și nu puteam ca să stau așa. Acum cred că acum se aude liniște și tăcere, așa cum îmi place mie. Hai să începem. Am un pistol. Un pistol mic. Ok. Haide, frate. Mamă. A, dar n-aveam ce să fac. Stai ca frate, am AK și am un pistolaș mic, man. What the fuck, nu e incorect. Dar lasă că vedeți, bă. Mamă, ce-mi vine și înjur pe ăștia. Mamă, ăștia vorbesc în rusă. Zero înțeleg. A, veniți, mă, cu mamă, da? A, pe fiera voia dracu de copii, dracu care sunteți. Să mâncați mie pușca aia cu sabă. Mamă. Ia veniți în capăt, vedeți și până vă frec în cap acum. Ia haideți. Opa. Bun. Bine că cam tot treaba. Bravo, aia. Așa. Să-mi mamă și cu pistol. Tata leacă. Șmecherie de șmecherie. Ăștia acum ne înjură în rusă. Pentru cei care știu rusa. Na, eu nu prea înțeleg rusă, dar cred că știu acum că mă înjură, asta tot știu. Ok. Așa. Haide. Haide. Bine, eu cu pistolul atunci când am avut pistolul am omorât unul, deci am rușine. Este și rușinic. Ok. Ăsta albastru a făcut toate chestiile. Eu m-am dus pe cealaltă parte când crezut pe... Mamă, dar ce armă șmecheros are ăsta așa gala și... Are și cu titanul meu, acum înțeleg ce omor pe ăștia, asta cred că e... Uite-leacă, bă. Cu titanul, arată bă cuțitul. Mamă, bă, ui. Uite-leacă, ce cu titan frumos are, mă. Hai. Haideți, mă, dar de ce sunteți așa rășinică? Haideți, mă. Unde-i celălalt? Mă? Unde-i, mă, celălalt? Se ascunde omul meu. Haideți, băieți, să la iveală. Ok, cel gai acolo frumos stă. Haideți, băieți, să o leacă la iveală, frate. La iveală, haideți, la iveală. Ok, am murit și ăla, am pușcat de ăsta. Cea mai bună echipă ever. Ok, nu vreau să primesc 3 gol foarte bun, 3 gol, sunt foarte mulțumit. Inferno. Bă, nu vreau pe Inferno, dar dacă ăștia dau pe Inferno, să dau pe...
Așa, jucatul la cacao ăsta. Deci gen, jucatul la cacao ăsta șmecheros. Dăleacă, bun. Ăla e singur, acum o să iasă că o să fie ofticat pentru că așa sunt ăștia. Ok, a murit. A murit. Și acum el a murit. Adică, bă, gen, eu pe Clash of Clans, Clash Royale și Free Fire nu sunt așa de bun, adică pe Free Fire sunt o leacă mai bun. Pe Clash of Clans sunt bun, am trebuit să calculez, dar pe Clash Royale nu prea mai sunt așa de bun. Pentru că eu nu prea mai jucat, sunt la arena 16, nu prea mai jucat așa de mult și pentru... O să postez Clash Royale s-ar putea să pierd meciuri. Pentru că, da, nu am jucat de mult timp și sunt și transferați la arena. Nu puteam, bă, frate, că ăștia vin amândoi pe mine ca ultimele hiene. Hiene, what the fuck? Hiene. Ce faci chestia asta cu mine? Jos. Jos. Pe eu și-o ți-i bat pe ăștia, frate. Easy peasy lemon. Uite, bă, cum stau ăștia. Uite cum stau ăștia, bă, amândoi, mă. Cum stau ăștia. Îi fac cu pistolul, vreau să mă joc doar cu pistolul. Ok, meciul ăsta toată lumea joc cu pistolul, dar meciul celălalt vreau să mă joc doar cu pistolul, mă joc cu degelul. Ca să le dau o șansă, frate. Ok, o șansă. Ia skin-ul ăsta. Ce skin are ăsta, bă? E frumos? Bă, e frumos, nu pot zic că e urât. Cine sunt eu să zic că skin-ul la om e urât. Ok. Ok, să mă... Bă, dar cum nu l-am nimerit în cap, frate, am dat numai... Ok, acum... joc cu Deagle, că am promis și că am zis. Deagle. Ok, unde e ăsta? Mamă, ce skin pe topor are, mă, am și o topor, dar n-am skin-uri așa de wow pe el. Ok, unde este? Voi, ce prostă, mamă. Ok, m-am omorât. Ok, a câștigat. Bun, acum... nu am bătut. Ăia ne înjură, pentru că când cineva zice înjurător să așa. Oh, what the fuck, ce-mi spune? Eu joc, uite skin-ul de Halloween, care am primit de Halloween. Haide acum să ne ducem în continuare. Am eu mare arma asta. Am cap tot ecranul. Unde e spectator? Uite, bă, șabolanii și-au luat scut, bă! Și-au luat scut, bă! Deci credeți, bă, că dacă vă luați scut, gata, sunteți... Voi, leu! Voi, leu! Ce șabolan, bă, își-au scut oamenii mei, bă, își-au scut! Își-au scut oamenii mei, bă! Își-au scut! Scut își-au ei, bă! Ce vă să joc ălea cu sniperul? Mie s-ar putea să mă bată. Sniperul eu nu prea sunt cel mai bun prieten cu sniperul. Eu sincer. Așa. What the fuck? Era să le iau pe ăla, dacă l-am pe ăla era... Voi de capul meu, frate, era să le iau pe ăsta, ești nebun la cap. Are 8 kg și am 0, mă, nu pot să las treburile așa, să fac și eu un kill, nu? Am că mă activez, ia, dă-te mă o leacă. Dă-te mă o leacă. Uite ce o leacă, fratele meu. Bagă-te pe stânga. Bagă-te o leacă pe stânga. Bun, 1. Un kill am făcut și eu, bun. Bă, frate. Un kill am făcut și eu. Ah, e gata. Hai, gata, nu mai... Ok, gata, hai să nu mai ne prostim și hai să jucăm serios acum. Ok. Să duc pe partea cealaltă.
Dar cum să duc amândoi pe mine și o șaca, frate, vreau șaca. Mi-am vreau să-l omor șaca, eu cred că îl joc și mai bine. Ok, să ce mă pe ăsta, bă, dar să duc amândoi, băi, și pe ăla să duc amândoi. Mamă, ăsta joc, vin, mamă. La mare. Ok, man. Ok. Omorât. 10 kg. Bă, nu pot să las pe băiatul ăsta, vă frate, așa să mâncare. Trebuie să faci ceva. Bă, dar ce să duc amândoi pe unul și ne pun la cap. Așa să duc așa în gang. Gangul lor de proști. Ok, deci o arma asta. What the fuck e cu arma asta? Adică nu mi-au arma asta la mine. Ia sta toaleacă, mă. Ia că eu am făcut o tactică de-a mea. Așa. Unul mort. Cealaltă mort. Gata, frate. Ușor, tactica cea mai bună. Asta e tactica mea preferată. Tactica mea foarte preferată. Hai, bine. Bine, acum de ce tot nu mai primim un pic? Și încet să mor. De ce mai ne primim? Bă, să bugui meci și pe ăsta. Ok, s-a buguit meciul. Aici trebuie să bugui meciul. Trebuie să facem alt meci, că s-a buguit ăsta. Ok, am făcut alt meci și am dat fix de aceiași oameni care i-am... și i-am dat de aceiași oameni care i-am omorât și atunci. Ok. Revenim după ce se face, după ce termină acest băiat eu mare pe așa. Ok. Ok, am revenit. Hai să-mi cumpăr ceva. Așa, automat, de exemplu, foarte frumos și foarte șmecher chiar. Ăștia vin ca hienele, băi. Hienele, uite ce prost e. Mamă, da. O da încă o dată, bă. Eu cu pistol, ăștia cu arme de alea automat. 100% eu să-i mor, frate. Ăla a încercat să-i dea cuțit, dar nu a mers. Ăla a murit ca prostul. Fain. Cel mai fain meci din lume. Foarte frumos, foarte frumos, foarte frumos, foarte frumos. Acum noi suntem de ăștia. Nokia. Ok, man. Ok, am omorât pe unul. Încă o dată, au venit amândoi pe mine și n-am putut să fac nimica. Ăsta se duce cu Deagle-ul frumos. Astăzi o să vă arăt cum să jucați corect bloc. Se duce cu Deagle-ul și dă în cap. Perfect. Foarte simplu, deci toată lumea poate să facă chestia asta. Așa. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe doar dacă vreți. Nu oblig. Am zis să zic asta la început de videoclip. Sau poate că am zis, dar eu am uitat ca prostul. Ok. Haideți să mergem. Nu mă duc pe acolo, că ăștia sunt de aia handicapați. Stai alea. Ok, nu e nimeni. Uite! Mor chiar ca prostul. Bă, ce-am, frate, azi tot mor ca prostul. Am murit degeaba să-mi bat piciorul. Am murit degeaba. Am murit degeaba. Haide să du-te. Ce n-am și cacao, frate? Ați văzut cacao că am omorât pe toți, bă, cacao e foarte bun. În jocul ăsta cacao se duce drept. Deci în CS cacao, dacă îl ții automat, se duce așa, prășteat gloanțele. Dar în jocul ăsta se duce drept cacao. Gloanțele. Și de-aia îmi place mie așa de mult. Hai să nu joc cu arma asta, că asta nu m-am jucat. Asta e arma de aia mitică
cu roșu. E prima mea armă care am pe un joc test, așa, cu shooter, așa. Și eu prost, că eu trag de la distanță, că eu mă cred, nu știu cine, de la distanță trag, de la distanță trag. E nici celălalt. Uitați la numărul meu de viață. Copiilor, vă rog frumos să nu ziceți Mimula în comentariu la mine că, vă rog, că mama să nebunii, deci. Tot TikTok, că mă uit numai de, nu mai zic acum, al de Mimu ăsta. Dau. Și cam aiurea, sincer, nu înțeleg nimic de Mimu ăsta, dar na. Doar un număr stupid, care copii când îl aud deodată încep să... Ok, am crezut că e a meu. Ok, s-a rezolvat băiatul ăla la omor, gata, i-a dat fatala. Ok, 70, hai să facem 15. Haide, știu. Hai să mergem să facem acest meci de neuitat. Du-te, băiatule, du-te. Și doi păstori se adună, 3 păstori se adună, 3 păstori! Ok, what the fuck, am murit, uite deodată. What the fuck, man. Ce s-a întâmplat aici? Ok, o să... Nu să ne uităm la băiatul ăsta cum moare sau cum îi omoară pește, pentru că... Na. O să revin. Sau hai să ne uităm mai bine, hai să mai bine. Și... Băiatul ăsta se duce frumos și ca frate, bă, pe amândoi suntem până la cap. Prea bun ăsta, prea bun, bă. Prea bun. Prea bun. Omul ăla de zăpadă, memul ăla cu găscaia cu banană e acolo de mult timp și preferatul meu, da? Sper că vă place. Sau sper să nu vă displacă de fapt, pentru că acel meme este foarte fan și special pentru mine. Ok, short sau pe lung? Hai să mergem pe... Mamă! O să moare și prost la cap. Tot-mi pizda, mă, că nu mai știu. Mama mea, bă! Ce trag ăștia, nu știu cum tragem eu așa din viață. Ceva la mijloc. Hai să merg înapoi. Mamă, cum l-am omorât pe ăla! Dacă l omoram și pe celălalt cu viața asta, eram foarte șmecher. Deci, bă, vreau cacao. Bă, dacă aveam cacao, eu omoram. Bă, că ați văzut și voi atunci cacao, că fac elimination pe toți cacao. Cacao cred că e cea mai bună armă din joc, bă, deci nu pot să o am, frate. Am arma asta de căcat. Vreau și eu, de ce în jocul ăsta nu pot să iei arme? Vreau și eu cacao. Vreau și eu una ca... Și acum dacă licerul ăsta complis cacao ăștia o să vină cacao să mă omoare. Ok, hai să dăm. Începem să dăm alea ca mai bine cacao. Am cacao cu M4 să frumos. Aha. Counter! Ok. Counter. Ok. Unul mor. Celălalt mor sunt eu unul versus ăsta. Dacă ăsta mă moară, v-am dezamărit. Din păcate, din fericire nu v-am dezamărit. Ok. Oh, 10-10, bun. Mă, dacă avem cacao, frate. Mamă, cred că în videoclip spun numai AK. Zic AK pentru că e arma mea preferată și cred că e singura armă în care joc bine în jocul ăsta. Altă armă nu cred că găsesc să joc bine în jocul acesta. Bun. Eu ce v-am zis, nu joc foarte bine cu arma aceasta. Nu joc așa de bine. Dacă era... Mamă, stai că eu mai am o armă care joc bine. Uziu, frate. Cu Uziu joc foarte bine. Hai să încerc cu Uziu, cu și Uziu. E o armă bună, dar hai să încercăm. Hai să încercăm să jucăm cu ea. După meciul acesta, care băiatul ăsta... Dă. Blue win. Wow. Haide. Ok, omul ăla de zăpadă. Hai să încercăm cu Uziu. Mamă, nu-i văzut aici, mă? Bă, what? Mamă, așa că am rămas cu pistol. Puai. Mă distrug ăștia. Doar dacă cumva din fericire le dau cap.
Uite cum mi l-a dat băiatul ăsta lui ăla. I-a dat că l-a eliminat direct. Nu găsesc. Opa. Uite la calma asta, de exemplu. Ok, nu pot să-i văzi, mă? Am câți bani. Man! Parcă era Uzi. Man, nu mai e Uzi, bă, și cu Uzi jucam bine. Ok, din păcate Uzi nu mai este. Înseamnă că trebuie să mă discut pe unul singur cu care mor ca prost, adică încă o dată. Băiatul ăsta nu înțeleg, bă. Ok. Oh. Ok. Ok, să duci pe partea cealaltă. Bun, bun, să duci pe partea cealaltă. Du-te pe la alta. Du-te, bă, du-te. Bun. Se duce și... Pam, pam. Da. Ok. Haide ca să nu mai prostim și hai să dăm... Bă, mamă. Uite, Uziu, bă! Așa puțin, mă, că eu pot să folosesc și altă armă. Asta, care poate să vă bine. Adică dacă vede că vă bine. Asta. Dar hai să stăm după mașină, mă. What the fuck? What the... Bă, ăștia... Bă, du-te, bă, de aici, frate, că nu te cred. Eu nu cred. Eu nu cred, deci. Nu cred. Eu nu cred chestia asta. Ia. Și de stânga dreapta să vadă dacă nu e cineva. Să duci în stânga, nu e nimic. Să duci în dreapta, nu e nimic. Și acum să apară ăla din spate cum îi dă cuțitul. Vedem. Uite mai cuțitul în capea. Se uită, nu e nimeni. Și dă cap. Ok, stare ceva bun. Ok. Mamă, dar arma asta nu dă așa de drept. Uitați-o alea, că să vedeți dacă dă drept. Și fără asta. Ok, să încercăm să... Încă o dată am murit ca prostul, deci... Ok, trebuiască să dăm pe team. Iar s-a buguit meciul! De data asta am intrat pe... am account. De data asta am intrat pe Team Deathmatch. Și este fain. Este într-un fel de antrenez, nu chiar. Așa frumos. Sar. Am și eu la fel aceeași armă care și el. Ok, stai de... Am crezut că toți pe cont propriu, de aia se numește Deathmatch, frate. Dar nu, frate, aici toți suntem în echipă. Ok, și aici se pare că lumea te ia pe la spate. Cum știa și în România pe la spate. Ok. Unul mort. Ok, la ea mea. Uite mă pe aia cum se duc împreună. Hai și eu le-a făcut mă, pe amândoi. Amândoi am murit deodată ca proști. Oh my fucking god, man. Ok. Eu știu că să încerc eu să dau cu... Nu pot. Nu pot, mai ce nu pot. Mamă! Ce căpățenie am dat! Acolo, dar nu l-am omorât, degeaba mi-am dat căpățenie. Ok. Hai să încercăm să dăm așa, pe
Fără să ne uităm prin... Vezi că mi-a dat unul. Că mai căpățina. Mort. Mort, cap. Da, bun. Băbuie. Mort. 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 Oh, am luat. Cum mi-a dat ăla, vai. Bă, cum mi-a dat ăla în căpat. Mi-a dat ăla în cap, mi-a dat. Ok. Ăla câștigă până la 100. Dă-te, bă, de aici, asta tip. Ok. Uite cum stă la ceapolană, bă, cum stă. Las că-ți dau eu ție acum. Haide. Haide, haide. Fu. E. Mamă, foai. Am stat pe loc, că da, am luat. Aceea nu joc, nu trebuie să stai pe loc. Ok. Bun! Bun! Mamă, dacă vedeam acolo, eram foarte fericit. Haide. Haide. Haide, mă. Haide, mă. Nu. Nu se poate, mă, nu se poate, nu cred așa ceva. Nu se poate. Ok, oameni buni, cred că o să încheiem acest videoclip. Dacă v-a plăcut... Dacă v-a plăcut... What the fuck, man? Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Nu este obligatorii, vă zic. Eu am fost Andrei și dacă mai vreți videoclipuri cu Clash Royale, Clash of Clans, Blox 3, așa, scrieți-mi în comentarii și eu o să vă postez. Da, sper că v-a plăcut acest episod și mulțumesc pentru vizionarea acordată. La revedere, pa, pa!